Și robul lui Dumnezeu, Gheorghean. Odinească se face în loc de verdeață și unde nimeni nu-l va deranja. Amin. Trezește-te de moarte, de moarte. Bă, dacă mai era și Boi, hai să-i punem boi. Cum mă nu? Hai să-i punem boi. Scoate monezile. Stai mă nebunule, e de ochi. Hai bă, că pierd imaginea. Bă, dacă mai era și Freddy. Mă lași un pic să vorbești. Ca să te duci să intri cu trei. Hai bă, gata. Da, mă, să treci în față, să treci. Filmezi sau? Nu, filmez. Și se va duce. De verdeață și de zi. Lasă-i șapca. Trebuie să-l invers. Bă, nu mai pot du-te dracu. Pula mea, bagă-l aici la mult. Și se va duce loc de verdeață și de cinste. Doamne miluiește! Amin! Să pune banul ca să treacă poarta raiului. Bă, băgă-ne!